Înscrierea la Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației a Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca se face online și presupune parcurgerea mai multor etape. Completarea online a fișierului de date personale, după care se va crea un cont pe platforma Academic Info a Universității Babeș-Bolyai. Descărcarea și completarea fișei de înscriere de pe site-ul facultății. Va urma încărcarea pe platforma Academic Info a UBB a documentelor care compun dosarul de înscriere. Fișa de înscriere, anexa 1, diploma de bacalaureat, diploma de licență, atestat de competență lingvistică, certificatul de naștere, cartea de identitate, certificatul medical și, acolo unde se solicită acest lucru, proiectul de cercetare. După atașarea acestor documente, va urma plata taxelor aferente participării la concursul de admitere, sesiunea iulie 2020. Accesul pe platforma Academic Info se va face cu un nume de utilizator și o parolă, pe care le veți primi pe adresa de e-mail adăugată de dumneavoastră în etapa de completare a fișierului de date personale ale candidatului. Completarea anexei 1, care include datele personale și crearea contului. Completarea fișierului de date personale pentru admitere la nivel master se realizează prin accesarea paginii web a facultății siedu.ubbcluj.ro. Facem această precizare pentru cei care urmăresc acest clip din alte surse decât chiar pagina pe care suntem acum. Pe acest site veți găsi foarte multe detalii despre Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației. Acum însă, pentru completarea fișierului de date personale, veți găsi pe bara orizontală meniul Admitere și veți alege butonul Nivel Master. După click, se deschide pagina cu regulamentul de desfășurare a concursului de admitere și mergeți la chenarul Înscriere efectivă și apăsați pe butonul Detalii. Apoi apăsați pe Înscriere. Pentru cei care doriți să vă înscrieți cu carte de identitate, alegeți în câmpul Țara, România. Iar pentru cei care doriți să vă înscrieți cu pașaportul, trebuie să alegeți țara care a emis pașaportul. Acum, continuăm exemplul nostru cu cineva care va începe completarea cu CNP-ul personal. Verificați dacă este corect și apăsați pe butonul Înscriere. Continuați să completați formularul online cu o serie de date personale. Atenție! Completarea trebuie realizată cu majuscule, precum și cu diacritice, dacă este cazul. Începem cu numele de familie, unde este cazul se va nota și numele după căsătorie, apoi inițiala tatălui, urmată de punct, iar dacă tatăl are două sau mai multe prenume, se vor trece toate inițialele cu liniuță între ele, dar nu uitați de punct. Apoi, completați și prenumele. Bifați genul, verificați CNP-ul și data nașterii generate automat. Verificați doar dacă datele sunt corecte. Urmează completarea câmpului Act de identitate, unde veți continua cu Carte de identitate sau Pașaport pentru candidații străini, în funcție de cum ați ales anterior. În cazul cărții de identitate, trebuie completată seria, numărul, de cine a fost eliberat, data eliberării și data de valabilitate. În cazul alegerii pașaportului, se va trece seria și numărul acestuia. La selectarea cetățeniei, în cazul în care aveți dublă cetățenie, trebuie menționată și cea de-a doua. Apoi, selectăm naționalitatea, etnia, dacă este cazul, și starea civilă. Pentru date despre starea socială și situații de persoane cu dizabilități, dacă este cazul, se selectează una din situațiile sugerate în lista din formular. Salvați și treceți la pasul următor. Completați locul nașterii, domiciliul actual și câteva date de contact precum e-mailul dumneavoastră și numărul de telefon. Mai jos trebuie să completați prenumele părinților. Salvați și treceți la pasul următor, la secțiunea Studii. Aici trebuie să completați formularul cu datele liceului absolvit, precum și profilul acestuia. La secțiunea
diploma de liceu, ni se cere să alegeți tipul de diplomă și să treceți datele acesteia. La întrebarea "Sunteți absolvent de studii superioare?" trebuie să selectați "Da". Salvați și treceți mai departe. În continuare, va trebui să completați formularul cu datele studiilor superioare absolvite. Dacă ați fost înscriși tot la Universitatea Babeș-Bolyai, la psihologie, va trebui să alegeți Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, domeniul psihologie, notați specializarea, durata 3 ani și precizați anul absolvirii. Dacă diploma de licență nu a fost încă eliberată, se va selecta adeverință de licență și nu va mai fi necesară completarea câmpului seria act de absolvire, ci doar număr act de absolvire. Apoi completați cu anul emiterii, emitentul și numărul foii matricole. Apăsați pe adăugare. Verificați corectitudinea datelor. Salvați și treceți la pasul următor. Vom ajunge la următoarea secțiune în care veți alege specializarea dorită. Aici, în câmpul Facultatea UBB, trebuie să selectați Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, forma de studii, master, și să alegeți specializarea pe care doriți să o urmați, adăugând-o prin butonul Adaugă specializare. Două aspecte importante. 1. În cazul în care doriți să optați pentru mai multe specializări în cadrul concursului de admitere la Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, trebuie să știți că fiecare opțiune înseamnă o admitere aparte, cu toate implicațiile acesteia. Documente, plată, taxă de înscriere, confirmare. De exemplu, dacă cineva se înscrie la Management Educațional și Psihologie Clinică, Consiliere Psihologică și Psihoterapie, în paralel, atunci va completa două fișe de înscriere și urmează să achite două taxe de admitere. 2. Specializările marcate în această etapă au doar valoare informativă pentru operatorul care urmează să proceseze datele dumneavoastră. Marcarea opțiunilor cu care candidatul va intra în concurs urmează a fi realizată în etapa completare a fișei de înscriere. Dat fiind că funcția specializărilor setate în această etapă este de a ajuta operatorul de date în monitorizarea candidatului în procesul înscrierii, ierarhizarea opțiunilor marcate nu are relevanță. Haideți să presupunem că un candidat s-a înscris doar la o singură specializare. Salvați și treceți la pasul următor. Aici găsiți toate datele introduse până acum. Verificați corectitudinea. Dacă este cazul, puteți reveni asupra greșelilor apăsând butonul Înapoi. Dacă datele sunt corecte, apăsați Confirmă datele. Astfel, datele dumneavoastră au fost salvate cu succes. Veți apăsa pe butonul Anexa 1 pentru a salva și descărca fișierul în format PDF care va fi necesar în etapa următoare. Aici s-a încheiat etapa de completare a fișierului cu date personale și salvarea datelor sub forma Anexei 1. Descărcarea și completarea fișei de înscriere. Fișa de înscriere o găsiți pe site-ul Facultății de Psihologie și Științe ale Educației în meniul Admitere, Nivel, Master, la secțiunea Formulare și cereri, unde a doua opțiune va fi chiar formularul de înscriere. Pentru a fi valabil, acest formular trebuie printat de dumneavoastră, completat, semnat, scanat, salvat ca fișier, iar apoi încărcat pe platforma Academic Info. Scanarea fișei de înscriere o puteți face cu aparatură specializată sau cu un smartphone îndeajuns de performant, folosind o aplicație de scanare precum Cam Scanner pentru iOS sau Android. În acest document urmează să specificați specializarea, linia de studiu și forma de învățământ pentru care optați. Atenție! Cei care doriți să optați pentru mai multe specializări în cadrul facultății trebuie să completați mai multe fișe de înscriere, respectiv să achitați taxa aferentă fiecărui concurs. În interiorul specializării selectate este posibil să optați pentru diferite forme de învățământ, în funcție de modul în care doriți să parcurgeți formarea. Opțiunile disponibile sunt forma frecvență, buget sau taxă și învățământ la distanță, forma la distanță cu taxă. Forma de finanțare, buget și taxă nu este o opțiune,
Locurile la frecvență urmează a fi ocupate în funcție de nota de admitere, vezi, criterii de selecție și departajare în regulamentul admiterii. Candidații aparținând diferitelor categorii, precum copil al cadrelor didactice sau copii care provin din centre de plasament, pot solicita scutire de taxă de admitere și sau taxă de procesare. Ei vor descărca și completa în plus o cerere tipizată și o vor încărca pe platformă alături de documentul care validează această cerere, de exemplu, adeverință părinte cadru didactic. Cererea poate fi descărcată de pe site-ul admiterii. Candidații pentru locurile special alocate etniei rome intră în competiție pe locurile alocate lor. Competiția este internă, cei declarați admiși urmând să ocupe locuri bugetate la facultățile, specializările unde s-au înscris. Documentele ce trebuie anexate apar pe site-ul siedu.ubbcluj.ro cu denumirea Cerere pentru locurile special alocate candidaților de etnie romă. Atașarea documentelor pe platforma Academic Info a UBB și încărcarea documentelor care compun dosarul de înscriere. După ce am salvat documentul Anexa 1, pe e-mailul pe care l-ați menționat veți primi un mesaj cu numele de utilizator și parola de acces pentru platforma Academic Info. Utilizator va fi chiar adresa de e-mail, iar parola este CNP-ul. Pentru a accesa platforma Academic Info, vom face click pe linkul albastru din mesaj. Ajungi pe platforma Academic Info, în registrare, veți completa câmpurile. La username, numele de utilizator și la password, parola, primite în e-mail. Iar apoi veți apăsa pe butonul I'm not a robot, unde vi se va cere rezolvarea unei sarcini destul de ușoare. Apăsând pe butonul Login, autentificare, vom ajunge pe pagina Informații. Platforma va fi funcțională în perioada menționată pe site-ul facultății siedu.ubb.ro. Aici veți încărca pe platforma Academic Info următoarele documente apăsând de fiecare dată butonul Încarcă. Veți încărca următoarele documente: fișa de înscriere, anexa 1, diploma de bacalaureat, diploma de licență, atestat de competență lingvistică, certificatul de naștere, cartea de identitate, certificatul medical și, acolo unde se solicită acest lucru, proiectul de cercetare. Important! Toate documentele să fie salvate în format PDF, JPEG sau PNG și obligatoriu vor fi denumite potrivit conținutului. După ce ați verificat că ați încărcat toate aceste documente, apăsați butonul Finalizare încărcare documente. Efectuarea plății taxei de admitere. Prin platforma Academic Info se poate achita taxa de admitere apăsând meniul Plătește. Important de subliniat, în cazul în care candidatul optează pentru mai multe specializări, atunci se va achita separat taxa de admitere pentru fiecare concurs, menționând de fiecare dată specializarea. De exemplu, candidatul optează pentru Management Educațional și Psihologie clinică, consiliere psihologică și psihoterapie. După completarea celor două fișe de înscriere, va achita taxa de admitere de două ori, la mențiuni specificând. Odată UBB, Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, Management Educațional și a doua oară UBB, Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației, Psihologie clinică, consiliere psihologică și psihoterapie. Validarea înscrierii. În baza documentelor atașate, respectiv a dovezii efectuării plății, Comisia de Admitere va procesa cererea de înscriere a candidatului în concursul de admitere organizat de către Facultatea de Psihologie și Științe ale Educației a Universității Babeș-Bolyai. Drept dovadă a validării înscrierii, candidatul va primi prin e-mail un număr de concurs. Acest număr de concurs este codul care îi va permite candidatului să se identifice pe lista afișată în urma concursului de admitere. Etape ulterioare. În urma înscrierii, candidații validați intră în concursul de admitere, ei fiind ierarhizați în baza criteriilor de selecție și departajare. Acest proces este urmat de o fază de confirmare a locului ocupat. Va urma etapa de redistribuire pe locurile rămase neconfirmate, care urmează a fi derulată potrivit calendarului admiterii.